Salutare din nou! Sunt Beniamin Cacuci, iar în sesiunea aceasta vreau să aduc în atenția dumneavoastră un alt principiu al Împărăției lui Dumnezeu pentru o viață împlinită, o viață binecuvântată, o viață pentru care cu toții ne trezim în fiecare dimineață. Vreau să trag un semnal de alarmă încă de la început. Ceea ce urmează să împărtășesc cu voi și principiul despre care urmează să vorbesc nu sună religios, ok? Și nu auzi prea mult vorbindu-se despre el în biserică. Cel puțin cât timp am mers și eu prin biserici tradiționale, n-am auzit vorbindu-se despre el. Cu toate acestea, nu poți trăi o viață împlinită fără integrarea și practicarea acestui principiu. Acum, înainte de a-l menționa și a începe să discut puțin despre el, vreau să aduc câteva explicații cu privire la principiile discutate până în momentul de față, cât și cu privire la toate celelalte principii despre care voi vorbi. Și mai exact aș vrea să explic puțin ideea de principiu în sine. La ce mă refer când spun principii? La ce mă refer când vorbesc despre principii? Ce sunt principiile? Și la ce mă refer când folosesc termenul respectiv? Un principiu este un adevăr, o valoare, un standard care integrat în viața personală și pus în practică produce anumite rezultate, are anumite efecte. Când mă refer la principiile Împărăției lui Dumnezeu, atunci mă refer la adevărul, la valorile, la standardele lui Dumnezeu, care integrate în viața personală vor avea ca rezultat o viață împlinită. Cu toții ne dorim o viață împlinită. Există diferite mijloace și diferite principii prin care ni se spune că poți obține o asemenea viață împlinită. Noi vorbim despre principiile Împărăției lui Dumnezeu, despre principiile domniei lui Dumnezeu. Acum, cum definim viața împlinită? Conform Bibliei, standardul și locul de unde noi ne luăm definițiile, o viață împlinită este viața trăită liber de frici și temeri și liber să fii tu însuți și să te poți bucura de chestiunea asta. Okay? O viață împlinită sau o viață de succes nu înseamnă un anumit număr de prieteni, o anumită categorie de prieteni. Deși media cam asta ne învață că ar însemna acum o viață împlinită. Nu înseamnă nici un anumit număr de proprietăți, cum ar fi mașini, case, trenuri sau poate bijuterii. Nici nu înseamnă o anumită sumă de bani. Cu toate că, așa cum spuneam, media de astăzi ne bombardează cu informații că a trăi o viață împlinită presupune toate cele enunțate. Când privim în Biblie, o viață împlinită și de succes este să trăiești liber de frica zilei de mâine, știind că aplicarea principiilor lui Dumnezeu aduce întotdeauna ajutorul și binecuvântarea acestuia. Ajutorul și binecuvântarea de care ai nevoie atunci când stai în fața situației care cere un anumit răspuns. Revenind la subiectul de astăzi, în această sesiune voi vorbi despre importanța de a trăi asumat, nu doar interesat. Viața noastră și calitatea vieții ce o trăim arată, dragilor, nivelul de asumare de care am dat dovadă până în momentul de față. Provocarea celor mai mulți dintre noi este aceea de a ne asuma responsabilitatea pentru noi înșine. Acum noi credem că am făcut asta, dar în realitate sunt foarte multe domenii și arii în care mai degrabă suntem interesați și nu asumați. Acum, care ar fi diferența dintre a trăi asumat, a-ți asuma responsabilitatea 100% pentru viața ta sau a trăi interesat? Am stat și m-am gândit la această întrebare și iată câteva diferențe între un om care își asumă responsabilitatea pentru viața lui și unul care este doar interesat de ceea ce întâlnește în viața de zi cu zi cu privire la el. Un om asumat pentru viața lui nu caută scuze pentru lipsurile de care suferă sau nedreptățile ce îi se comit. Pe de altă parte, un om interesat caută mereu și are întotdeauna un argument prin care își apără și deplânge situația în care se află. Un om asumat pentru viața lui caută să afle de ce este greu în anumite lucruri, în anumite situații, în anumite domenii. Iar odată ce a descoperit, omul asumat schimbă ceea ce este greșit la el, chiar dacă este un lucru incomod. Pe de altă parte, un om interesat
Este un om care vrea să știe de ce nu reușește. Curios lucru. Care vrea să știe cum ar putea reuși, dar care, după ce află lucrurile respective, nu aplică informația respectivă. Un om asumat este un om care a încercat de nenumărate ori diferite soluții pentru a reuși în cele din urmă. Este un om care nu se lasă bătut, încearcă știind că în cele din urmă va găsi soluția necesară pentru a schimba viața și calitatea vieții lui. Pe de altă parte, un om interesat vrea să știe cât mai mult. Participă la seminarii, chiar sesiuni de consiliere pentru dezvoltare personală, spirituală și de toate felurile posibile, cu scopul de a nu pune în practică. Poate că nu se gândește să facă asta, dar în definitiv acolo ajunge. Vrea să știe, vrea să cunoască, se miră cât de adâncit este în problema care se află, dar nu face nimic cu privire la acel lucru. Asta este omul interesat. E un proverb, o zicere despre ce înseamnă să fii curajos. Respectiva afirmație sună cam așa: să fii curajos nu înseamnă să nu-ți fie frică, ci în ciuda temerilor și a fricii să continui să faci ceea ce ți-ai propus. Tot la fel cred că este și cu privire la a fi asumat pentru viața ta. Un om asumat pentru el și pentru viața lui nu este un om care nu este greu și care nu se lovește de dificultăți în procesul acesta numit viață. Ci un om asumat este unul care, deși este greu uneori și întâmpină dificultăți ce îl fac serios să se gândească la a renunța și la continua viața mediocră de până atunci, el continuă pentru că în cele din urmă știe că va reuși. Și chiar asta și se întâmplă. Nu contează cât de mult rogi, nu contează cât de mult postim, nici cât de mult credem. O viață împlinită este imposibilă fără asumarea responsabilității 100% pentru viața ta. Viața de care acum avem parte și de care ai parte este rezultatul alegerilor tale. Iar viața de care vei avea parte va fi rezultatul a ceea ce acum faci cu ceea ce acum auzi. Dacă nu-ți place cum arată viața ta, dacă nu-mi place cum arată viața mea, atunci trebuie să-mi asum responsabilitatea pentru ceea ce am creat, prin ceea ce am practicat de-a lungul timpului și ceea ce mi-a plăcut să practic atunci, în trecut. Da? Cum ne asumăm responsabilitatea pentru viața noastră? În ce fel putem deveni din oameni interesați în oamenii care își asumă responsabilitatea pentru viața lor? Sunt câteva soluții, sunt câteva mijloace prin care reușesc să scap din acest vârtej, pentru că am cunoscut și cunosc oameni ce s-au prins singuri în această capcană. Au impresia că sunt oameni asumați, au impresia că își trăiesc cu impresia că sunt oameni asumați, oameni responsabili pentru viața lor, oameni care sunt gata să se confrunte și să schimbe ceea ce este greșit la ei. Cu toate acestea, sunt doar oameni interesați. Și ce am observat la marea majoritate dintre cei care sunt doar interesați, nu și asumați cu adevărat, este că mai devreme sau mai târziu ajung în depresie. Pentru că acolo ajungi. Ajungând să cunoști foarte mult despre tine, da? Despre ce anume provoacă problemele în viața ta, despre ce anume te oprește din a te dezvolta, fără a începe să practici soluțiile la care ajungi să cunoști, de care ajungi să cunoști, mai devreme sau mai târziu ajungi în depresie. Ok, acum cum putem evita chestiunea asta? Pentru că vrem să trăim o viață împlinită și viața împlinită presupune asumarea responsabilității. Cum putem ajunge din oameni doar interesați în oameni care își asumă responsabilitatea pentru viața lor? Iată câteva soluții. În primul rând va trebui să schimbi sursa de informare sau sursele de informare. Da? Viața ta, viața noastră, este rezultatul ideilor și a informațiilor ce le-am auzit și la care ne-am expus și pe care am ajuns să le punem în practică. Noi nu suntem ceea ce suntem din întâmplare. Ceea ce am practicat ne-a dus în situația în care ne aflăm. Viața noastră este rezultatul a ceea ce am practicat și am crezut și ne-am asumat în trecut. Da. Dacă nu ne place ceea ce trăim, schimbă sursa de informare cu una ce te provoacă să crești și te ajută să dezvolți.
În al doilea rând, un al doilea lucru pe care îl poți face pentru a-ți schimba tipul de personalitate, de abordare a vieții, este să schimbi anturajul. Nu putem trăi singuri. Da? Suntem ființe create pentru a trăi în comunitate. Dar nici nu trebuie să trăim alături de oricine, dragilor. Sunt atât de mulți oameni care merg spre nicăieri, nu fac nimic toată ziua și care vor ca și noi să îi însoțim. Acum, fie că suntem conștienți sau că nu suntem conștienți, relațiile ne definesc, dragilor. Ne limitează sau ne provoacă să ne depășim limitele. Acum, cum îți poți da seama că e timpul să-ți schimbi anturajul sau să-ți schimbi contextul, să renunți la unii prieteni dacă asta trebuie să faci pentru a putea deveni un om ce trăiește o viață împlinită? Dacă mereu ești cel întrebat, tu ești cel din grup care mereu este întrebat de prieteni, e semnul și dovada că e timpul să pleci de acolo. Da, deja ai depășit cu mult nivelul acela. E momentul să pleci de acolo. Un al treilea pas pe care îl poți face pentru a deveni asumat și pentru a putea trăi o viață împlinită este să decizi să devii o sursă de inspirație și ajutor pentru alții. Asta și m-am gândit, am meditat asupra acestui fapt, asupra provocării de a deveni asumat pentru viața ta. Și privind în Scripturi, am ajuns la concluzia aceasta. Până când nu decidem să facem ceva ce va avea un impact pozitiv în viața altora, ceva ce îi va ajuta și pe alții să crească la rândul lor, nu ne vom asuma în întregime responsabilitatea pentru viața noastră. Cumva sună în contradictoriu, pentru că trebuie să-ți asumi responsabilitatea pentru viața ta și asta e cumva separat de ceilalți. Dar adevărul este că responsabilitatea, când cineva își asumă responsabilitatea 100% pentru viața lui, întotdeauna va trebui să înceapă să arate interes pentru cei de lângă el și să găsească o metodă și o cale prin care îi poate binecuvânta și ajuta și adăuga valoare în viața altora. Un om 100% asumat pentru viața lui este un om care trăiește pentru alții. Nu în sensul că muncești și tot ce câștigi și tot ce produci dai altora. Nu asta înseamnă să trăiești pentru alții. Și înseamnă următorul lucru. Un om 100% asumat pentru viața lui, tot ce va face, tot ce va construi și orice acțiune va realiza, va aduce prin acele lucruri în viața celor din jurul lor valoare, ajutor și binecuvântare. Exemplul perfect în acest sens este Iisus Hristos, care, asumându-și responsabilitatea pentru viața lui în mod de 100%, în mod complet, responsabilitate care a presupus în cazul lui trăirea unei vieți fără păcat, în acord cu voia lui Dumnezeu, cu poruncile lui Dumnezeu. Această asumare de către el a responsabilității pentru viața lui a avut ca rezultat pentru noi șansa de a trăi binecuvântați din toate punctele de vedere. Nu doar iertați, pentru că lucrarea lui Iisus Hristos și ceea ce Hristos a făcut pentru noi nu a fost doar iertare. Da? În Noul Testament, despre ceea ce Hristos a realizat pentru noi, ni se spune că dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit toate cele necesare pentru viață, adică tot ce ține de cotidian, și evlavie, adică ceea ce ține de spiritual, prin cunoașterea celui care ne-a chemat, adică Iisus Hristos. Ajungi la final, dragilor, la finalul acestor gânduri și acestei provocări. Vreau să mai citez un text din Proverbe, tot din Scripturi, care spune așa: rănile făcute de un prieten dovedesc credincioșie, dar sărutările unui dușman sunt din abundență. Deși poate sunt mai greu de digerat cele amintite în această sesiune, ne dorim să spunem adevărul din inimă, conștienți că dacă ceva ne va ajuta să trăim liber de frici și temeri, este adevărul. Iisus Hristos, învățătorul nostru, spunea: veți cunoaște adevărul, iar adevărul vă va face liberi. Sunt Beniamin Cacut și îmi doresc ca aceste gânduri ce le împărtășim cu voi să reprezinte un mijloc și mijlocul lui Dumnezeu pentru a experimenta viața împlinită pentru care vă treziți
în fiecare dimineață și mai mult decât atât, pentru care Dumnezeu v-a creat. Fiți binecuvântați!